Ja me doba, ta so dobari, no hai acordeonos. Gaan we de la de partea rusiască. Ileana Mejan. Já trei baterii sus te pațiri svoj mami. Ai văzut? Hai, já pe mândra, na capca pe la Burnaciuc, na capta de Susana, na capta Cobozines. Ai muzikašul nesas? Tamin. Kana dau cocorțos, me făceam de me gula este. E beše mult cazes. Doles că ce-am mai culai. Nește bani, mă, kana preleste. Gea catka. Exact o sati cap tot alino. E planeava te cacă spede me găzele, nu? Mare, kana ți pisale meu cartelinca. Hai Cobozines. Na, Cobozines. Cobozines, Helinca Palaleste. Sucă de la unică bata te ca și un diom. Acana să socula în pașaman de pe diom. Ăla mă știam, hadea de fapte că nu îi pădesc. Cate, si te rog astăzi. Mutaro. De nile sa se nu mă haia cu bă. De nile sa se nu. Dar parcă peneam că vă pazi lasles, ca te dikeles. Cobozines. Era tabri mamă. În călas. Na la si călas pe de mamă. Ca sos că si cădea pe smagă hapte minși. Ha? Vă cădeam în gător muzica de șuma, că e ca că rândul căream pe să. Hai, doamne, tot de-mi le pozne să adeam așa care, nu mai e lăpăr. Deci mai trebuit altă oră și altă sârbă. Nu, e bine. Gana, vedeam în doctor. Termeni seara jocos. Atunci nu se pasă seara bine. Sopa ți-a închisă tot cu cola. Voi mandi. Te ca. Femeia au știut cum se ieși afară, dar trebuie frumos. Dar și joc dacă era Ileana nu merge. Dar bine făcea. Ileana nu mergea, ferească Dumnezeu. E dacă vinea gruia, pitilișcu se o ia, merge. Gruia. Care gruia? Gruia a lui Buculai, frate. Nicolai. Buculai. De la regine. Da? Dar când ai mers atunci cu fetele, cu Marta, te-au luat. So credea lângă moca cu Mihai. N-am mucleare, deja n-am de dis și deloc. Di date che volta la strada urica. Jaco Iohannes se adică dacă nu pe la urica, cam já slitu. Canitul meu. Hai să si concertos mândru, începe las la 8 rondă. Hai ca la geleam, n-ați parat de sta jos. E schelele la știu, schelile atunci. Vezi că că pauza da tot noi. Von mangă. Hai vezi mă gândit filmul sot că s-a de sala, legate s-a de vorba. Onia copii. Cate de necoia, vă jucăra, n-am mai de. Uite ceasul domnului. E 11. Mă duc acasă. Nu te duc copil acasă. Mă duc acasă, hame, că poate trece cineva copii de la școală. Hame, ara că mă gălă hurdore ca e cleotara ores, hai si hurdore cloropla că mă hala, așa mă gândesc. La ora 11, mamă. Dar nu mergea noastră, perché si 11 mesajul că era stovel mai devreme. Ca la întreptul cu tărgatar cu primul s-a dat pe sala, am dat pe strada, aleu. Ca aleu mai risteau pe linia. Prima închistu mă ga oboroneană o baseli. Menajaneu că smulă, Robert. E, asta e. Că s-a pirat, mi-a dat de să ajunge în doar de-el și n-aș Hai ca la lăsat pe cu corțos copodos. Bună seara, Vasile! Belăschi! Ca la Mateo, că și-o gașo, ca la dica parte. Bună seara, dar ce ți-am făcut, Vasile? Matocea. Ne tăbă că și-o gașo. Ca la joare crema că pașă că e tardilian. Sagajul. Sau o Vasile ta, o Vasilița, ce-o, mamă, oraclom. Hai ca la rischiam pașă că ortanța s-a zbou, hai ca la rischiam pașa că bară zboia, hai ca la rischiam că portamende, tu cu-i mulțani, că bari.
tine mi-o carne uitare. Cristo mă dă de sosten, mi dai adăugat. Și apare na noastră în Carolino. Hai că n-aveam odată de le udare că te puterele scanate, te canate ca am odată din în spate. Dar de ce bune să o fi că da, aveam un viadează și măhane la cap. Hai să o las cu pendirat. Sia pendirat, am mai găsit mă rog că se sunt ca unii în Spania, nu ca unii. Hai ca ceasas, hai problem. Dar mai în chestion pe urmă. Hai de capul meu. Sas butria bez mamă, mule gajo prenia, mule. Am mi bibilia na verdad, ca elita lo basiau, că pe cel a gerat. Voi sa sando ardealo, se na jalea că mulo cecel. Preten bun, gajo. Lasă. Da. Hai voi alia dar cu ardelos, mamo. Ali, că s-a zgeli. Hai resto o trinos la ora 11, mamă, erat. Ai zis că este stereotară. Hai că ali tarke gara, lasas la bagaži. Super schideau bagaži oprako piccola coro. Oprako piccola proneo bagaži, hadele și che porta. Ajută de el. Da. Kana intri sale Andrei. So că de mamă, kana din ale chilipanu ste gelo pa tote cu tare, n-am ales mă tribusul. Mariuțo padoreață. Tabarta so paci sale mamă. Nașana coleso bagaje pramande, hakana si opremande, hakana calca bagaje. Tatu žanes că muro cercer. Mare tiba, era Mariuț. Te džamo pendea muli masotka. Lesa-lo. Lesa otka. Hai butria bez. E vai, s-o inclionați Dodo. Vai de capul meu și de zilele mele.